Bună ziua, suflete frumoase! Eu sunt Andra, bine ați venit și bine ați revenit pe canalul meu Metamorfosis 111. Haideți să facem așa o citire pentru săptămâna viitoare, să vedem ce se mai întâmplă săptămâna viitoare pentru fiecare dintre noi sau pentru, în general, colectiv. Este o citire generală colectivă și să știți că nu este neapărat nevoie să rezonați în totalitate cu ea, doar pliați cadrați, de fapt, pe realitatea voastră, pe realitatea pe care vă construiți voi, da? Pentru că realitatea, fiecare ne construim realitatea. Cred că am auzit de sute de ori am auzit că ne construim singur realitatea și am auzit din cărți, din filme, din cursuri, însă noi ce facem? Noi nu ne construim realitatea, noi cedăm puterea și ne lăsăm trași în realitățile celorlalți. În realitatea noastră, deci realitatea asta mare este creată din 8 miliarde de alte realități mai mici. O să povestim asta, o să vedem cum vine. Nu știu de ce a venit asta de la început, nu mi-am plănuit să spun asta, dar să vedem ce se întâmplă aici. Ia să vedem oracolul schimbărilor, ce se întâmplă, că tot sunt foarte multe schimbări și chiar am ascultat pe astrolog Alexandra Coman, mie îmi place foarte mult, o ascult de, cred că 4 ani jumate. Da, și am ascultat că este o săptămână karmică, săptămâna viitoare. Vă invit și pe voi. Nu am nicio legătură cu ea, ci pur și simplu îmi place foarte mult dintre astrologii care sunt acum pe YouTube. Hai să vedem de la oracolul schimbărilor ce avem. În primul rând, sunteți mai puternici decât știți voi, decât credeți voi. Iar a venit cu volunteer. Cred că am repetat de foarte multe ori în citirile mele că în momentul în care ne hotărâm să facem voluntariat, dăm din ceea ce suntem, nu din ceea ce suntem plătiți să fim. Atunci vor ieși foarte multe la iveală din noi, vor ieși foarte multe și ne vom da seama, ne dăm seama de cine suntem. Da, eu am făcut voluntariat și chiar mi-a plăcut și la un moment dat am avut o idee. Deși mi-am dat seama, uite, vezi, de-aia a venit cu realitatea. Acum 2 săptămâni, când am fost la părinții mei la Ploiești, ducându-mă la Ghighiu, la mănăstire, am auzit continuu, nu știu, tot treceau salvări pe stradă. Și mi-am dat seama, în primul rând, că s-a rezolvat situația mea, că nu mai aveam nicio teamă, da. Teama asta a mea vine cu mult timp în urmă, de la nașterea copilului meu. Ok, bun, a venit. S-a terminat asta și tot auzeam salvările. Și mi-am dat seama că m-am conectat, zic, băi, dar ce s-a fi întâmplat? M-am conectat exact la chestia asta, fără să-mi dau seama. Puteam să las și să... Nu, m-am conectat la chestia asta, iar seara, sub influența cuiva care tot mi-a povestit și care era foarte puternic mental, persoana e foarte mentală și are o foarte mare putere, cumva m-am conectat la... m-am conectat la programul Salvatorului și mă hotărâsem să plec în Turcia să fac voluntariat. Și apoi am realizat eu, stând un pic cu mine, mi-am dat seama, nu că ar fi rău să fac lucrul ăsta, dar să fac dintr-un spațiu al, cum să zic, din spațiu sinelui autentic, nu pentru că mi-a indus cineva, pentru că după aceea mi-au venit deja ideile, zic, dar nu m-am conectat cumva la Salvator. În momentul în care mi-am dat seama, s-a făcut liniște. Și mi-am dat seama că mai erau acolo programe, că eu am de salvat toată lumea, pentru că așa sunt fecioarele și fecioarele au programul ăsta că sunt în serviciu celorlalți și cineva mi-a atins o coardă sensibilă și eu așa, foarte voluntară. Ok, bun, haideți să lăsăm asta, dar asta este o idee cam cum suntem trași în realitățile celorlalți. Conexiunea, se face o conexiune, este un trigger care ne coboară vibrația, da? Pentru că nu avem programele rezolvate, adică muncim, dar nu sunt din 8 miliarde de oameni, dacă sunt 100 vindecați complet pe planeta asta. Deci noi lucrăm cu noi într-o evoluție a sufletului. Și e triggerul, dacă te-ai prins că e triggerul, stai în banca ta, dacă nu te-ai prins că e trigger, atunci te apuci și faci acțiuni. Și faci acțiuni din starea aia, da? Din starea aia din care vine triggerul. Triggerul vine dintr-o stare de vibrație mai joasă, că asta este. Să vedem, s-au rezolvat programele sau nu. Și apoi vine discuția, apar oamenii,
Dar asta să știți că vine și din noi. Asta vine din noi, pentru că noi ne creăm realitatea și realitatea noastră e creată pe baza programelor care sunt în subconștient. Îmi cer scuze dacă vorbesc prea repede, așa vine energia și așa transmit și eu mesajele. Încă o chestie, pentru cei care tot îmi spun că sunt probleme cu sonorul, că n-aud, dragii mei, haideți să vă povestesc ceva. Noi facem aici citire, dar vă și povestesc. Câmpul energetic al omului, da? Este cam așa. Și în câmpul ăsta energetic sunt toate programele noastre, da? Și dacă eu am un program de mic că nu aud decât anumite situații sau mi s-a spus de multe ori că aud numai ce vreau, că sunt foarte multe lucruri, da? Voi nu auziți ceea ce spun eu. Face sens, pentru că fiind de vibrație înaltă, povestind de calea spirituală, de energii, da? de divinitate, de univers, sunt foarte multe persoane care au niște programe din astea care țin de spiritualitate, de infinit, de multe, sunt cuvinte care trigăruiesc și atunci se închide ceva și nu mai auzi. Ori pur și simplu nu vrei să auzi pentru că sunt alte programe care te-ar scoate, adică ceea ce ai auzit de la mine te-ar scoate din zona de confort. Și poate că nu vrei asta, dar nu este conștient, se întâmplă inconștient asta. Bun, haideți să vedem cu energiile. Deci, e bine să primim nou în viața noastră. Ce mi-atrage atenția? Deci, cred că s-a făcut o foarte mare vindecare pe chakra 6 și pe chakra 4, o foarte mare vindecare și voluntariatul ăsta pentru cei care vă doriți, deci să știți că ăsta este un semn. Ăsta este un semn, aici e o sincronicitate, da? Pentru voi. Și sunteți mai puternici decât credeți. Haideți să vedem de la univers. Ce sfaturi are universul? A venit una s-a întors un pic, da? Probabil. Acum văd că e în legătură cu ceva. Deci unii dintre voi veți începe niște călătorii, dar să știți că ele nu apar dacă voi nu faceți acțiuni, că de fapt acțiunile, uite iar de plecare, acțiunile sunt făcute nu de univers, acțiunile sunt făcute de subconștientul vostru care este plin de programe, da? De convingeri limitative. Universul deschide uși, aranjează lucruri, locuri, oameni pentru voi, pe cele care vi le doriți, da? Wow, mama cum a venit. Haideți să vedem, deci ce a venit de la univers, traveling lightly, da? Deci cu călătoria să fie cât mai ușoară, dar în sensul de nu numai de bagaj, ci pur și simplu, nu de bagaj fizic, ci pur și simplu cred că este vorba și de bagajul emoțional, mental, pe care noi îl lăsăm în urmă, pentru că se închide ceva și începe un nou ciclu de viață, o nouă eră, da? Și în această călătorie este necesar să vă găsiți sufletele din familia voastră de suflete și să călătoriți cu ei pentru că aveți ajutor. Pentru cei care doriți să porniți un proiect sau să începeți ceva, este o perioadă foarte bună pentru că aveți susținere de jur împrejurul vostru. Și din nou, ce a rămas la rădăcina pachetului este far away places, locuri îndepărtate. Poate că unii dintre voi nu acolo unde sunteți este locul vostru. Da, pentru mine cred că vine la fix asta, pentru că eu chiar am plănuit să plec și plec cu oameni din familia mea de suflete. Mergem la Sarmiță Gesuza pe data de să fim acolo pe 21, weekendul următor plecăm pentru a face meditații și pentru a ne încărca cu energia locului. E foarte important portalul de acolo, în data de 21 de echinox, e foarte, foarte important, da. O să transmitem și de acolo. Sau pentru cei care doriți să veniți, puteți să veniți. Așa. Da, deci pentru mine chiar o să fie lucrul ăsta cu călătoria. Însă pentru unii dintre voi este relocare. Doamne, ce m-aș bucura și pentru mine. Să vedem cum o găsesc. Am cerut-o și eu. Bun, hai să vedem și cu relocarea ce se întâmplă. De la sufletel, ia să vedem sufletelul. Ce lecție este neintegrată? Ce lecție au ieșit două? Creativitatea și respectul. Da, e foarte important să înțelegem că de fapt iubirea de sine de fapt înseamnă acțiune, da? Și ne îndeamnă să creăm, suntem foarte creativi. Probabil că unii dintre voi săptămâna asta, nu degeaba am zis eu, e posibil să înceapă un proiect sau să începeți voi ceva pe cont propriu și să dați dovadă de creativitate. Și toate ideile, să știți că dacă unii dintre voi așteptați o confirmare, să știți că ideile voastre sunt ghidate divin în acest moment și vor fi inovative, da? Și ele sunt de fapt o formă de iluminare, cam tot ce vă vine săptămâna asta.
Culoare foarte importantă, văd alb aici, foarte mult alb. Și respectul față de voi, față de călătoria voastră și față de călătoria celorlalți. Înțelegeți că fiecare are călătoria sa unică și nu putem impune punctul nostru de vedere celorlalți. Fiecare are dreptul la liber arbitru și întotdeauna Universul ia în considerare ultima alegere. Adică eu m-am hotărât, iar o dau cu mașinile, m-am hotărât să-mi iau o mașină, da, să zicem, îmi iau un anume tip de mașină, încep să se miște situațiile, da? În spatele scenei, cum zicem noi. O să vă spun și ce e asta cu în spatele scenei. Încep să se miște situațiile. Dacă eu peste 3 zile, când deja Universul a început să mute piesele, mă hotărăsc să-mi iau altă mașină sau că vreau să-mi iau un avion privat, ghiciți ce se întâmplă. Deci Universul deja a dislocat și de-aia de obicei nu mai ajung astea la noi, pentru că noi nu suntem hotărâți și nu știm ce vrem. Acum, noi suntem ființe de lumină, suntem energii care funcționăm tridimensional, în 3 dimensiuni deodată. Adică nu funcționăm numai aici în fizic. Ceea ce nu vedem nu înseamnă că nu există, da? Deci noi funcționăm și în dimensiunea fizică, în dimensiunea cauzală și în dimensiunile astrale. Deci de aceea când rezolvăm ceva aici, se rezolvă și în vindecările când se fac. Se rezolvă și în astral și în, mă rog, oricum ele pornesc de pe acolo, dacă... Deci se rezolvă și în celelalte dimensiuni. Deci totul, atenție, nu degeaba vă spun că lucrurile care vin către noi, vedeți că mai au și alte conotații. Deci nu este numai faptul că Gheorghiță m-a dus cu mașina nu știu unde. Da? Gheorghiță m-a dus cu mașina pentru că el de fapt în astral sau în, mă rog, în altă dimensiune, el este șofer este călăuză de suflete. De aceea e important pe mâna cui vă dați sufletelul când călătoriți. Că aici, ce e aici în 3D e puțin. Bun, haideți să nu mai, că poate nu toată lumea e de acord cu mine, dar nu e nevoie să fiți de acord, îndoiți-vă, căutați. Hai să vedem îngerașii pentru săptămâna viitoare. Celeste urmează, deci cum am zis, urmează o mutare fericită într-o casă nouă sau la un nou loc de muncă. Această mutare va aduce o nouă energie pozitivă și paza bună trece primejdiarea. Privește mai profund această situație pentru unii dintre voi care aveți dubii asupra unei situații. Așa, priviți mai atent și înainte să mergeți mai departe, da? Și de la Arhanghelul Mihail sunt alături de tine, dându-ți curaj să faci acele schimbări care te vor ajuta să-ți împlinești misiunea divină în această viață. Pentru mulți dintre voi, misiunea divină înseamnă și mutatul în altă parte și poate unii dintre voi nu vreți să vă mutați și vă țineți cu dinții de o situație, da? Și de aceea e bine să o priviți înainte. Hai să vedem și oracolul energiilor, ce se întâmplă. Da, deci s-a rezolvat prima chakra, nu știu, a ieșit întoarsă, e vorba de niște contracte. Deci, unii dintre voi ori aveți contracte la nivel de suflet, ori apare, nu știu de ce îmi vine să vă spun, că aici apare îngerul iubirii și avem și prima chakra. Probabil este vorba de un suflet pereche, nu vreau să mai așa... Știu că mulți dintre voi așteptați, dar nu e nevoie să așteptați, din noi vine lucrul ăsta. Eu am participat la un webinar săptămâna asta, e vorba de stima de sine și eu știam că e vorba de anumite programe și că asta de fapt ne împiedică să obținem ceea ce... Sunt foarte multe programe, o să reușim să povestim așa din când în când pe citirile astea generale, să vedeți ce înseamnă un program din ăsta care este în câmpul vostru și să vedeți dacă face sens pentru voi, pentru că chiar dacă vreți, chiar dacă nu vreți sau nu face sens acum, va face mai târziu. Sunt anumite programe pe care le cărăm cu noi, ni s-a spus de când eram mici, nu știu, poate unora li s-a spus că ești un nimic, că ești... Și o să vedeți de ce și cum se întâmplă lucrurile și cam ce scoatem noi, de fapt, la suprafață. Da? Haideți să vedem de ce este un contract, e posibil să fie la nivel de suflet. De ce mă gândesc că este la nivel de suflet? Pentru că aici chiar avem foarte, foarte multe cărți și probabil că este consemnat undeva între vieți, undeva sau... Este ceva, vine către voi și se produce o stabilizare a primei chakre. Bine, ea cred că este deja stabilă pentru că a ieșit, deja era întoarsă, deja s-a terminat lucrul pe ea. Da. Vine o iubire vindecătoare pentru mulți dintre voi. Este o iubire vindecătoare, îngerul iubirii. Poate unii dintre voi aveți nevoie de iubire, pentru că sufletul se reface prin sufletul.
Sufletul nu că se reface, se vindecă prin iubire, cu multă iubire și voi să aveți iubire față de voi, pentru că acest personaj are o inimă și o are în fața ei. Este ca și când ați primi o inimă nouă, da? Iubindu-vă pe voi, înțelegeți această iubire și această iubire pentru voi înseamnă acțiuni pe care le faceți, planificări și se deschide ușa către spirit cu această vindecare. Da, este o vindecare, Doamne, cărțile astea sunt continue și exact ce spuneam, ce vă spuneam de acțiune, ostilitățile, deci s-au evitat prin această vindecare. S-au evitat pentru că a ieșit invers cartea și toate celelalte sunt așezate în normal, numai asta este invers, da. Așa a ieșit, da. Bun, deci se produce această vindecare pentru voi. S-a produs deja, nu știu de ce, am senzația asta că deja s-a produs și acum suntem deja în începutul unei noi ere. Poate pentru unii mai este ceva săptămâna viitoare, fiind o săptămână karmică. Atenție la numerele 17, 51, 32, 49. Poate pentru unii dintre voi vârsta importantă 32 și 5 ani, pentru unii 6 ani, pentru unii 8 ani, întâmplări care s-au produs, da, și care acum, nu știu, deci probabil se vindecă, care v-au influențat vouă alegerile în trecut, da? Deci, noi contracte, pot să fie de muncă sau e ceva legat de iubire. Poate unii dintre voi vă hotărâți să vă căsătoriți sau primiți o cerere în căsătorie. Hai să vedem ce se întâmplă cu tarotul. Mi l-a dat și mie pe care le iau. Pastea mare? Ok, hai să vedem pastea mare. Ia să vedem săptămâna. Wow, ce-au sărit. Deci am zis bine de iubire. Dar cum au sărit, nici nu mi-închipuiam că o să sară, așa credeam că o să trebuiască să le aleg. Bun, deci ești îndrăgostiți, n-am voie să o pun la cameră, o pun doar așa, da? Pentru că sunt dezbrăcate personajele. Deci am zis că o pun doar așa. Deci atenție, aici este divinitatea care veghează, divinul feminin și divinul masculin. Da? Pentru mulți dintre voi poate să fie o alegere, poate să fie implicată și zodia Gemeni, poate să fie un suflet pereche dintr-o viață anterioară, să vedem ce mai apare. Acest suflet pereche apare în acest moment pentru că s-a produs o foarte mare transformare. Atenție în jurul vostru. Poate să fie vorba, wow, cum sunt cărțile. Deci, stați un pic, că nu se poate așa. Deci astea au sărit, iar la bază a rămas așa, temperanța și împăratul. Și aici avem împărăteasa, pe ăștia trebuie să-i acopăr, da? Și îndrăgostiți între ei și temperanța. Deci ei sunt ghidați divin, divinul feminin către divinul masculin. Da, după această eliberare karmică. Astea sunt greutăți, da? Și vi s-a spus acolo că să călătoriți ușor. Astea sunt greutăți, pot să fie și programe, sunt din familie emoționale sau poate să fie karmă. Greutățile neamului, clanului, da? Le-am dus să avanseze, să le duce în față, le-a cărat cu el în prezent, deci nu le duce în spate, sunt în față, în prezent. Lăsați-le, probabil că se lasă astea săptămâna asta și divinul masculin intră în uniune cu divinul feminin și totul este ghidat divin pentru această vindecare și pentru uniunea de fapt cu sursa noastră. Deci nici nu cred că mai are rost să fac mai mult, deci atât de frumos, Doamne ce frumos! Ia stați un pic să vedem ce cu bagajul ăsta karmic, ia să vedem, vreau și eu să mi se clarifice. Inocența, hai să vedem, asta va ajuta foarte mult săptămâna asta, inocența. Visul, vedeți că primiți mesaje, da, și eu am primit zilele trecute, primiți mesaje în vise. Și numărul 6 e foarte important, a apărut de 3 ori, avem și la îndrăgostiții 6 și am mai văzut. În totalitate vă dedicați și călătorie din nou, deci foarte mulți dintre voi veți face o călătorie, veți călători. Și creați-vă o nouă viziune pentru că este o nouă eră și ce ați fost înainte nu mai corespunde cu ceea ce sunteți chiar acum, ce doreați înainte. Refaceți-vă planurile, da? Și bun, mai arătați-mi totuși pentru cei cu 10 ăsta de monede, de bâte. A fost o așteptare, au fost programe din astea de procrastinare, da, pentru că stima de sine scăzută. Da, și a venit turnul. Da, și eu am avut niște turnuri și ieri și săptămâna asta tot am avut. Am realizat, am conștientizat, am vindecat și acum mergem mai departe. Asta este. Energia turnului nu este o energie rea, este o energie care dislocă. Da, că este dureros pentru noi să vedem că am acționat într-un anume fel, dar am acționat pentru că atât am putut, am știut. Da? Sufletele frumoase și luminate. Da?
ce să vă zic, să aveți o săptămână minunată. O să mă apuc, nu știu de ce mi-a venit să fac așa niște mini-citiri, să fac niște bonusuri acum pentru luna asta. Și pentru cei cărora vă plac citirile mele, v-aș ruga frumos like, share și subscribe. Pentru cei care vă doriți mai mult, începem de săptămâna viitoare cu programul pentru abonații, pentru cei care sunt membri ai canalului și pentru cei care vă doriți citiri personalizate, curățări energetice sau ședințe de terapie sau cosmoenergetică cu mine. Da, găsiți în descrierea videoclipului adresa de mail. Vă mulțumesc mult, mult, să aveți o duminică minunată în continuare!